Au. Mă duc să văd ce faceți, fetele, la târgul ăsta de, sărmâna, la târgul ăsta de închide așa se. Vorbim după! Nu vă supărați că vă întreb, ați mâncat macaroane cumva? Da, mi-au rămas pe ochi. Da, chiar așa se mâncă. Înseamnă că ați mâncat cu poftă. Da, am crezut că sunt în Doamna și Vagabondul și probabil de-aia nu știu că unui vagabondul. Da, mulțumesc frumos pentru compliment. Nu un pic, vă rog. Vă rog frumos. Sărmâna, nu vă supărați, o make-up-iți pe domnișoara? O spenișor telenovelas, muchachos, gracias, sprânceana? Acum vorbește în italian, hai mă că mai zăpăciți, vreau. Ce vreau să vă întreb, doamnă, spectacolul cu clown, la ce oră încep? Nu știu. Sărmâna, vă bun. Sărmâna, scuzați-mă, de ce v-am îmbrăcat pe voi fetele astăzi în salon roz? Chiar nu știu. Reprezentăm culorile firmei. Nu. Știți de ce? De ce? Pentru că dumneata ar fi trebuit să fii bărbat, nu fac. Sărmâile, fiți rog drăguță, dați în cărți de... Okay, I'll try in English and I can answer. I don't speak your language, alright? Ah, deci nu sunteți româncă, sărmâna. Nici dumneavoastră nu sunteți româncă? English. Where are you from? Holland. Poland. Yes. Mieszkanie i odkibenko... Okomeko, așa. Cărți de tarot, you know? Tarotation. What salutation? La un grup de seară, spic așternut. I know what is picture in English, La un grup right? de seară, da, spic așternut. Bye. You're not funny. Really? Yeah, not at all. Why? Because I understand you, so I'm not laughing, right? Hai mă, lasă că e bine, nu, merge. E bine, ce faci? Sărmâna, cum s-a întâmplat? Atât de frumos. Sărmâna, fac o... Ce scuze că te deranjez. Ce vei face cu acele unghii în halul ăla de mare? Vrei să zici pe cineva? Dar de ce sunt în halul ăla de mare? O explicație concretă nu pot să dau. Mai, concurs de... Stai, concurs de aspect, nu? Adică nu credem unic cu asta, să vă întreb. Că nu cred că există o femeie pe pământul să aibă un halul la unghii. Că nu poți nici să conduci, nici să... nici să dulceată, să spun. Acolo se pun unghii false, e ceva... Sărăduna, cine ți-a creat această operă de artă? O doamnă stilistă. Se numește doamna Doină. Și tu ai vrut așa sau așa s-a ieșit? De, Așa a ieșit. de câți bani? De rugat. A, n-ai plătit nimic. Pe de-aia ți-a făcut așa.
mască sau să luăm mod. Aici. Să rămână. Aici este Jansen. A zis șeful să-mi dați... Da, pup. Da? Asta e? Să rămână, mulțumesc mult. Nu, o să mă istoră în viața mea, că la ce prețul sunt acolo, ce... Upa! Uite, frate! Ha? Deci înainte mă chinuiam să urc, să... La o mașină așa frumoasă, poate ai deja în ea, ce tare sunt! Bravo! Ce faci, Cristi? Da? Hai să mergem. Hai, vă pup, vorbim, ceau, pa, pa, ia uite-mi jur. Hi, everybody. Băi, săracul dezbrăcatul, de când cu utilajele astea nu ai văzut cel Paște. A trebuit să-i scoatem totuși fularul, e vară. Da, e vară, Îl afectează la... Auzi, da, o cremă de îmbălsămat n-am găsit pe acolo pe unde s-a Auzi ce dus? m-a întrebat pe mine dezbrăcatul? Câtă loțiune antisoare trebuie să cumpere ca să-și ungă umbrela cu ea să nu se bronzeze? Băi, mai știi când s-a dat cu cremă de aia epilatoare pe plajele, s-a umplut nisipul de păr când s-a ridicat, sau ce aminte? Bă, de ridicat s-a ridicat, dar n-a plecat. N-a plecat. Uite. Lume, mâine seara